E adevărat, Andrei? Ce-ți fie adevărat? Ai pus pariu că te culci cu mine? Toți vrem ceva de la viață. Dacă are impresia că o să pună mâna pe el, se înșală. Pariem că o să-l fac să mă leagă tot pe mine. Știu că n-am fost cea mai bună mamă, dar știu la fel de bine că fără tine viața mea n-ar avea sens. O să te faci bine. Să mor. Dacă până mâine dimineață, la ora 10 când mă trezesc eu, nu-ți bagi mințile în cap și te desparți de nevastă ta, fac o conferință de presă, fac publică relația noastră și îmi dai și venele în direct. Ai și eu un pariu cu viața. Să vezi și eu, e clasicul la mama lui acasă acolo. Ce de la școală? N-ai nevoie. Școala nu spune bani pe masă pentru mâncare. Lasă-ți bagă tactul mințile în cap. Doamne, dacă aș putea măcar pentru o clipă să fug în lumea largă și să fac ceea ce-mi doresc. Câtă populară! Lasă-mă, vreți să ce vreau, că am și eu dreptul. Ce ai, mă? Fraților, la ce voce aveți? Nu știu, o să ajungeți la vocea României, o să umpleți stadioane. De acum înainte, viața mea va fi muzică. Voi cânta și voi fi fericit. It's my